Salut tuturor, eu sunt Ovidiu și bine am găsit la cei mai OP atacanți din FTS 15. Pe locul 3 îl vedem pe Insigne. De la Napoli. Nu ăsta. Am zis Insigne. Așa. Insigne, ăsta e. De la Napoli. Insigne. Și v-aș recomanda cu plăcere să-l luați. E foarte bun. Și acum, trecem la locul numărul 2. Acum, Italia. Cagliari. Nu mai scăpăm de Cagliari. Trebuie să cumpăr. Cope cel mai scump, dar e cel mai praf. Pe locul 2 este sau un jucător foarte bun. Foarte bun. Am scris la goluri cu el o grămadă. Deci, Și pe locul pe primul loc e Longo, tot de a Cagliari. Sau Calgary, nu știu cum se citește. Longo, cu el înscriam în fiecare meci. Doar cu ajutorul lui am câștigat de vreo 3 ori Champions League sau 4. Nu știu de câte ori am câștigat. Am câștigat așa de multe ori că nu mai știu câte am câștigat. Și campionatul și cupa nu contează. Și acesta este cel mai OP. Deci v-aș recomanda cu plăcere să luați și pe el. Așa că sper că v-am arătat. La revedere!